bine v-am regăsit la un episod. Fac un promo de data aceasta, va fi, cred că, foarte fain să vă abonați cât mai mulți puteți. Și la mine, desigur, spuneți-le și prietenilor, dar să vă abonați la XX Andrei cu Y, XX Gaming XX. O să vă placă la nebunii. Și să vă pun o întrebare. Vă place contul meu sau nu? Scrieți la comentarii, puteți orice. Asta a fost. Mersi pentru comunicare. La revedere!